Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi facem partea a doua. Dar am o mică întrebare la voi. De ce facem partea a doua? Asta e întrebarea mea. De ce am făcut 10 like-uri? Că n-am vrut să facem. Dar acum scopul nostru este să nu facem 3 like-uri. 3. Că la 3 like-uri fac partea a treia. Și o să mă enervez de... Nu mai pot. Vă rog mult. Să nu apăsați pe butonul de like. Să nu apăsați că nu știu. O să nebunesc. Hai revenim înapoi la videoclip. Bă, niște nervi. Abia am început și deja mă enervez. Și cum vine asta, mă? Să dați subscribe, să nu dați like. Like când vă cer, nu dați. Dar subscribe, dar acum că nu vă cer și nu vreau să dați like, dați. Serios că vă bate joc de mine. Vreți să mă vedeți cum sufăr? Aoleu, bă, dar ce abonați am și eu. Vreau să mă vadă cum nebunesc aici. N-am văzut nimica. Bă, da! Aoleu. Bă, dar de ce de fiecare dată, bă? De ce? Da! Gata, călmuț, dar n-ai cum să fii călmuț, calmilina. Valeu, cum nebunesc aici. Poate că dacă vorbesc așa, se poate să-l trec din prima. Hai că din prima. Ca în primul videoclip am spus că dacă vorbesc, îl trec din prima. No. Și după aceea, după câteva secunde, l-am trecut cu 2 pumni în pat. Și de data asta l-o trece cu 2 pumni în perete. Bine, cu 2 pumni în pat deja l-am... Gata. Am rezolvat. Să ghiciți în ce am dat, în perete. Am dat cu mâna. Și mă doare mâna. Bă, dar cum naiba nu trec, bă? Bă, dar cum naiba nu sare? Nu, că eu nu mai joc jocul ăsta niciodată. Vă rog să nu facem 3 like-uri, vă rog eu mult, că nu mai vreau partea a treia. Poate partea a treia o să fac după 2 zile, dacă facem 3 like-uri la acest videoclip. Aoleu, văleu, să nu facem partea a treia, să nu facem, mă. Vă rog, să nu facem partea a treia, aveți puțină milă de mine. Să nu apăsați pe butonul de like. Dacă apăsați pe butonul de subscribe, da, mă ajută, dar dacă apăsați butonul de like, nu mă ajută. Bine că când vă cer, hai să facem 10 like-uri. Yes, nu facem. Dar când nu vreau să fac 10 like-uri, facem și 1000 facem dacă e. Și 100.000. Și 3 milioane. Aoleu. Da, bă, pentru mine este bine că partea a doua o fac la 25 abonați. Și știu că abonații fac cam greu decât like-urile.
Bă, da, nu mai pot! Bă, da, nu, bă! Bă, da, nu mai pot, bă! No. Hai că fac așa, că poate așa îmi este mai... Ok. Bă, dar nu pot să trec de un amărât de parace! No, no, nu uite! Nu uite cum mă enervez! Nu uite cum mă... Nu, calm. Că dacă mă enervez, stric... Blochez Roblox-ul, să nu mai joace nimeni. Calm. Bă, da, aș putea eu să fraieresc. Lasă că fraieresc următoarea dată. Dacă mai pic încă o dată, nebunesc aici. Partea a 3 o fac la 3 like-uri, partea a 4-a o fac la 25 de subscriberi, la 25 de abonați. O fac, dar 100% nu fac eu 25 de abonați. Deci până atunci mai durează. Până ce fac eu partea a 3-a, aceea partea a 4-a. Partea a 4-a, mai bine să șterg Roblox-ul, ar fi mai ok. N-ar fi ok, dar să blochez joc pe... Dar cum trechei? Uite că player să joacă și noi. Nu, s-au atâta de nervoși. Cum îs eu? Hai că nu. Mă pica pe mine. Bun. Eu, acum scopul meu este să ajung la final. Nu, acolo. Cum ajuns, bă? Bun, nu mă interesează. Scopul meu este să ajung acolo. Asta e scopul meu. Dar un checkpoint pe aici, dar ar fi dacă ajung la jumătate de lobby. E un checkpoint pe aici. E un checkpoint sau nu? Ziceți, e un checkpoint sau nu? Aoleu. Bă, da, e posibil să treci jocul ăsta. Dacă n-ai checkpoint, cam nu-i posibil. N-ai cum. Aoleu, bă, da, cum nu am putut mă trec acolo? Nu mai pot. Bă, dar nu mai pot. Bă, videoclipul ăsta o să fie de 2 ori mai fain că ăla. Și nebunesc aici. Dacă picioarele în podea. Am mai urlat ca un ran. Gata. Aoleu, că nu mai pot să trec. De caz voi primi când m-am mai încurcat. Bă, da, cât de... Nu uite cum se respawnează tot. Deci nu numai eu pic în continui. Da, nu puteți să vă explicați. Și mie să nu mă încurcați. Păi asta e că am zis că vreau să fraieresc aici. Ia, hai să Deci în jocul ăsta nu se face fraierii. Era un părere... Mai întâi să vă explic altceva. Vedeți la câtul ăsta pe care îl pun. Asta e ca să joc mai bine, puțin. La săritura aia de acolo de sus.
Uite de ce aici nu trec. Eu fac hop așa. Na, hai că aici am trecut, nu mai mi-a trebuit la tu. Poate trebuie acum să inversez. Fac invers acum. Păi aici mi-ar trebui la cătură. Eu că nu mai pot să nu facem. Ăsta în viața vecilor mele! What? Aoleu. Dacă auziți ceva, să știți că e televizorul. Că l-am uitat pornit. Da, nu mai contează asta. Nu mai contează televizorul. Contează să pot eu trece. Acest videoclip se gata aici. Nu că vreau eu să-l termin, dar de nervi îl termin. Pa, nu mai pot. Nu mai